Salutare, salutare prieteni și bine v-am găsit din nou pe canalul Călin. Da? 15, azi seara ce este? 15 noiembrie 2021. Băi, tocmai ce am fost pe la Penny Market și mi-a sărit în ochi un produs foarte folositor. În treburile de la țară, în orice treburi care aveți nevoie. E folositor în mai multe treburi, da? Am cumpărat un cherăstrău pendular, sau cum mai spunem, șoricel, da? Deci are 3000 de rotații pe minut, 400 de W, se numește Heiner, firma Heiner care îl va producătorul, da? O să-i facem și un unboxing alături de voi. Poate voi sunteți foloși și voi, poate vreți să cumpărați și voi unul. Acum când mai e pe rafturi, da? Hai să și-l desfacem. Deci nu a costat foarte mult. Un preț foarte bun, adică un preț rezonabil, adică nici mult, nici puțin. Potrivit. Cam vreo 70 de lei, cam așa a costat. Da, e foarte bun. În orice trebuie. La țară. M-am gândit să facem un unboxing împreună. Poate o să vă achiziționați și voi unul, să-l cumpărați. Da? Și hai să-i dăm să desfacem ce se află aici. Cum arată. Am mai folosit ăsta, dar nu acasă la mine. Ăsta acum o să fie al meu personal, da? Avem aici. Ce avem aici? Cablu de alimentare. Avem aici întâi de toate. Avem aici avem aici o pânză de rezervă, cred sau e singura, nu știu sigur, da? Una. Și ce e mai important, o pereche de cărbuni, în afară ce sunt în el, da? Deci e foarte bine. S-au gândit bine. Aici avem certificatul de garanție, da? Și manual, mai este. Manual de instrucțiuni. Manual de instrucțiuni, da? Asta e manual de instrucțiuni. Are și limba română, da? Cum să folosește, cum să montează lama de tăiat, da? Și aici avem cherăstrăul pendular. Cam atât, cutia e goală, da? Cutia e goală, da? Acesta e pentru a-l conecta la un aspirator, tubul de aer, care îi scoate aerul, praful, pentru praf. Îi faceți o probă, o să-l avem aici. Da? Deci, cam așa arată. Cherăstrău pendular sau șoricel, cum se mai spune. Heiner. Da? Heiner. Deci, are și butonul de pornire și butonul pentru pornire automată, adică îl ții automat. Merge singur. Da? Să-i montăm și noi pânza asta. Să vedem că merge, tăiem o bucată de scândură, da? Vedeți că am revenit. Haideți că am reușit să-i montez și pânza, da? Are și o pânză de montat. În final am montat-o, da? Hai să-i facem și o probă să vedem cum merge. Tot de la pe aici dacă funcționează. Dăm drumul la cablu. Așa, vedem dacă merge. Cum percutează. Avem aici o bucată scundă, da? Și facem o probă, dacă merge. Da? Așa.
probă. Să vedem cum merge, da? Ia. Da. Merge foarte, foarte bine. Chiar merge pe brici. Foarte bine merge, da? Deci, merge motorul foarte bun. Pornește bine. Hai să mai dăm o dată. Da, merge foarte bine. Taie foarte bine, da? Deci, merge foarte, foarte bine. Chiar recomand, da? Deci, firma Heiner, da? Cam așa arată, da? Deci, care sunteți în apropiere, deci care sunteți în apropiere de un market în Penny Market, nu ezitați să-l cumpărați dacă vă trebuie, aveți nevoie de el acasă, la țară, întrebările de la țară, gospodărești. Da, sper că v-a fost de folos acest unboxing, sper să vă fie de folos și vouă întrebările voastre personale la țară. Dacă v-a fost de folos unboxing-ul ăsta, nu uitați să dați și voi acolo o abonare, un like, o distribuire, să vă aduci prietenii voștri, distribuiți pe grupurile voastre, la prieteni, Instagram, pe Facebook, pe TikTok, nu contează. Eu o să las în descriere link-ul, puteți să-l distribuiți mai departe și să ne auzim cu bine până data viitoare, la un nou episod. Eu v-am salutat, vă doresc o seară frumoasă, numai bine, salutare!